Salutări și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi vom testa câteva petarde de la Veco. Suntem într-o zonă superbă, pădure, munte. Am găsit aici o zonă care cred că o să fie superbă pentru sunetul pe care vreau să îl auziți și voi. Avem aici patru tipuri de petarde. Avem, toate sunt Veco. Și avem aici mini knaller, ceva de genul, 30 de petarde. Avem din China, China knaller, dacă pronunț corect, 8 bucăți. Mai avem un pachet cu 4 de la Reason, China, pronunț în toate felul, China, da? Așa, și ăștia super bowler, 2, 4 bucăți, tot de la Veco. Astea sunt cele mai mari. Eu le-am mai testat și în trecut, dacă mă urmăriți. Dacă nu mă urmăriți, apăsați acolo pe butonașul de like și de abonare, număr cât mai mare. Dacă ați văzut videoclipul, le-am testat într-o zonă normală, așa. Acum zona asta aici cred că o să se audă cu un ecou tare de tot, bubuială. Exact așa cum vă place vouă. Haideți să vă prezint și petardele. Așa arată această petardă. Sunt niște petarde nemțești, germane, niște petarde destul de bunicele, nu exagerate, dar eu zic că sunt destul de ok. Așa că o să dăm minim câte una din fiecare, să vedem cum se vor auzi. O să o dăm, o să o aruncăm mai în partea aceea, așa că, dați așa că e mai dificil cu o mână. Stați cu unde trebuia să-mi fac eu un suport. Ca să pot să o dau. Hai să vedem prima. A, slăbuț. Trebuia să dăm una mai aproape. Mai dăm una. O dăm aici. Că s-a auzit în stânga. Hai să trecem la următoarele. Mini. Hai că desfacem undeva pe lateral. Dați acolo, deci pe butonul de like, nu uitați să vă abonați. Hai să facem 30.000 de abonați. Hai să vă arăt care-i treaba cu ăsta. Pentru că este un fel de covoraș, da? Nu că un fel, este de fapt o mitralieră. Așa arată mitraliera. Cu 30 de petarde. O să o punem undeva aici, da? Și sperăm să se audă cât mai frumos. Acest covoraș, mitralieră, trancan, cum vreți voi să-i mai spuneți, pentru că are diferite denumiri în diferite zone. Curățăm puțin așa, deși nu e problemă că nu se întâmplă nimic dacă sunt frunze pe lângă, doar că întotdeauna să aveți grijă. Indiferent că sunteți într-o zonă de pădure, să verificați. Acum e și umiditate pe aici. Haide să mă dau în spate și îi dăm pornire. Bun, drăguț, această mitralieră. Haideți că mai dăm una de asta. Normală. Și o să trecem și la celelalte. Opa, așa. Tot aici mie că asta e. Bun, trecem la China. Astea bowler de 4 bucăți. Sunt destul de mari, dar ca și gramaj au undeva la, stați așa să vedem pe ele, 1,5. Deci nu au foarte mult, 1,5 ca și gramaj. Ca să înțelegeți, o să dăm una mai aproape și una mai departe. Aș pune undeva, stați că facem în felul următor, cel mai bine, uite aici am găsit asta, acum, și cred că e cea mai bună soluție. Aici o voi da și pe restul.
Așa, haideți. Și ne dăm în spate. Ce s-a întâmplat? Nu este ok. Las că mai dăm una. Nu s-a auzit cum trebuia. Mai dăm una. Nu știu de ce. S-a auzit foarte, foarte slab în fundal. Ia, o băgăm. De fapt, o pun în picioare cumva. Dacă reușesc. Așa. Se vede? Bun. Deci asta este. Așa. Nice. Hai că asta a fost mai bună. Aș mai da una, dar aș arunca-o. Deci mai dăm una. O dăm aici. Frumos, e cool. Și ultimele, astea mai mari, care ar avea 8 grame au toate, cred că, tot pachetul. Deci asta este, așa arată, 2 grame, 8 grame au toate, după cum am zis. Este ceva mai mare, mai lungă puțin. O să dăm și aici vreo 2-3. Dăm pe prima, o dăm aici. Sperăm să se audă cât de cât. Slăbuț. Mai luăm una și o punem pe buturugă. Zona e foarte faină. Nu mai pădure peste tot. Haideți să vedem și asta. Greu cu focusul la telefon. M-am împiedicat. Ui, hai că a fost mai bună asta. Mai acceptabilă, să zicem. Mai dăm o bucată. Deci, nu, de fapt o să iau și din trailaltă mai mică. Mini. Stați așa. Să dăm una așa și una așa. Pe buturugă. Punem aici. Da, să o aruncăm pe asta. Ia, dacă aș putea să o pun într-o gaură sau ceva, uite, cred că aici încerc să o înfing pe asta aici. Gata, cred că am reușit. Uite așa, o punem pe asta mică, să-i dăm și aprindem. Se aude ceva mai bine. Așa, și o dăm pe asta mare, din nou, te rog, rămâi focusat aici și o dăm acolo. Da, cam astea au fost testele cu aceste petarde, destul de slăbuțe, mă așteptam să se audă mai bine, mai ales că e o zonă cu ecou. Cam asta e video, spuneți-vă părerea în comentarii. Nu se găsesc petardele astea în România, dacă vă întrebați, v-am spus, sunt din Germania. Eu, în momentul de față, am niște treburi. Sunt undeva la granița cu Cehia în momentul de față. Și, na, cam asta e video. Ne vedem data viitoare. Pa!